un cod al muncii așteptat, dacă vreți, atât de angajatori cât și de angajați. Este un cod al muncii care are, dacă vreți, ca pilon principal competența, promovarea, atât în mediul public cât și în mediul privat, se face pe competență. Gândiți-vă că la această oră sunt peste 1,5 milioane de oameni care muncesc la negru sau la gri, depinde, și care pe actualul cod al muncii nu pot fi angajați nicicum. Refuză pe de-o parte ei, pe de-o parte cealaltă refuză angajatorii. Mă refer aici și la sezonier, mă refer și la acea muncă pe care o prestează mulți dintre români. Nu au, deși muncesc, primesc un salariu la negru, nu au în momentul de față posibilitatea de a beneficia de serviciile sociale pe care le oferă până la urmă statul. Și mă refer aici la, pensii, contribuția pe care poate să aibă pentru pensii, o pensie pe care o să primească la bătrâneții. Iar, pe de altă parte, mă refer la sistemul sanitar. Pentru că astăzi, dacă un astfel de cetățean care nu plătește niciun leu la sistemul sanitar, ar avea nevoie de o astfel de, și eu, de intervenție medicală sau ceva de genul ăsta, mă plătește să vină cu bani de acasă să-și rezolve problema.